Morgenstern, concentrat pe bara de start. Să vedem dacă trece de punctul de construcție. Foarte agresiv Morgenstern. Nu-l bate însă, 68,5 metri. Este fără îndoială lider. Încântat Morgenstern, ieri nu a reușit în antrenamente o astfel de săritură. Winner of the overall cup and today participant at the first FIS Cup. Da, campion olimpic și mondial, astăzi participant la competiția de la Râșnov. Thomas Morgenstern. Thomas, cum te-ai simțit? N-a fost prima mea vizită în România. M-am simțit însă excelent. Anul trecut, în vară, am făcut o sesiune de antrenamente fizice aici în România și de fiecare dată m-am simțit excelent. Sper să revin aici în România atunci când va fi gata trambolina de 90 de metri. It was fantastic because all the people they are crying and great atmosphere was here. A fost fantastic, o atmosferă foarte frumoasă, cu toată lumea care striga și încuraja și aplauda concurenții. You made your first jump on this hill. What are your impressions? Care sunt impresiile tale după primele sărituri aici? Pentru mine este greu să sar aici, pentru că e o trambulină de dimensiune medie. Însă, până la urmă, pentru mine a fost un antrenament foarte, foarte bun. Mă pregătesc pentru Cupa Mondială de vară. Are there any differences to other ski jumping hills? Întrebați Morgenstern dacă sunt diferențe față de alte trambuline. Trambulinele din Austria sunt mai mari, însă, așa cum am spus, voi reveni aici pentru a sări de pe trambolina de 90 de metri. Sunt săritori din România foarte mândri că au luat parte la aceeași competiție cu tine. And what is your advice for those who want a career? Care este ce îi sfătuiești pe cei care vor să facă o carieră în acest sport? The second round or before the second round, and yeah, I will keep the fingers crossed for them and. Le voi ține pumnii strânși pentru că am văzut câteva sărituri de calitate și în prima și în a doua manșă. What are the next steps and what are the goals? Care sunt pașii următori în acest sezon de vară? Care sunt obiectivele? The new season, come to Romania, make competition and enjoy the atmosphere here. M-a bucurat atmosfera aici și pentru mine a fost practic un antrenament pentru sezonul următor. And then we have a lot of goals. Am multe obiective pentru sezonul viitor și pe iarbă și pe zăpadă. Cu siguranță voi face tot posibilul pentru a-mi îndeplini aceste obiective, pentru a fi din nou cel mai bun. Mulțumiri lui Thomas Morgenstern, salutat de fanii prezenți aici la Râșnov.